Din cauza că nu au bani. Asta este răspunsul, adică așa cred eu. Lipsă de bani, nu au cu și să-i crească. Din cauza sărăciei. În primul rând, din cauza sărăciei și apoi, eu știu, nu-i vor. Din cauza neajunsurilor, sigur că da. Sărăcia a atins cote alarmante în județ. Familiile se descurcă din ce în ce mai greu, așa că cei mai mulți ajung să renunțe la proprii copii, doar să nu-i mai audă cum le cer de mâncare. De la începutul acestui an și până în prezent, un număr de 16 copii au fost separați de mediul familial la solicitarea părinților, întrucât nu dețin condițiile materiale necesare creștere și îngrijirea acestora. Situația acestor copii a fost soluționată prin instituirea unei măsuri de protecție specială, astfel că 10 dintre ei au ajuns în plasament la un asistent maternal profesionist din județul Vaslui, 5 au fost plasați în cadrul familiei extinse, iar unul instituționalizat într-un centru de tip rezidențial din subordinea instituției noastre. Decât să-i lase flămânzi, goi și neîngrijiți, mamele preferă să-i lase statului. Motivele care au stat la baza solicitării de instituirea unei măsuri de protecție specială pentru copil din unitatea sanitară au fost în general fie lipsa condițiilor materiale de creștere și îngrijire a copilului nou-născut, fie lipsa spațiului de locuit pentru acest copil sau existența unui număr deja mare de alți copii în întreținere în cadrul familiei naturale. Bebelușii nimănui ajung la un asistent maternal sau într-un centru de plasament, vor rămâne însă mereu în căutarea unui cămin.